și eu, pentru cum ceilalți preiubiți frați de până acum. Mulțumesc Domnului pentru binecuvântarea ce eu am în această frumoasă zi de 13 martie 2016 să fiu la munte. Așa cum vi se spune. Și când vorbesc de munte, niciodată nu pot să scap din vedere că în Evanghelia după Matei, capitolul 17, Domnul Iisus cu parte din ucenici era pe munte. E adevărat că muntele acela nu se numea atunci muntele Sionului, se numea muntele Taborului. Dar erau pe munte. Și pe munte Domnul și-a arătat slava. Și pe munte Petru a zis: Doamne, ce bine este să fim aici. Și pe munte s-a arătat un nor. Și din nor s-a auzit vorbind direct Dumnezeu. Ce bine să fiu la munte. La munte unde s-a arătat de atâtea ori slava Domnului Iisus. La munte unde de atâtea ori ați gustat și ați spus: Doamne, ce bine e aici. Și ați regretat când se încheia. Vorba unui copil în biserica din Albini, la sfârșit, după o seară de har, cu copil de 6-7 ani, când a ieșit din biserică, ținându-l mama de mână, a spus: Mamă, de ce plecăm de la biserică tocmai când e cel mai frumos? Și un copil a simțit când e cel mai frumos. Suntem la munte unde vom pleca la timp, dar cu gustul acesta ca atunci. Doamne, ce bine este să fim aici. Ce minunată e cântarea corului. Ce binevenită este cântarea orchestrei, a tinerilor. Ce minunate au fost învățăturile pline de înțelepciune dăruite prin preubiții frați. Ce bine se înalță rugăciunile noastre. Doamne, ce bine e aici. Și norul Duhului Sfânt să rămână totdeauna la munte. Noi vă aduc salutări proaspete. Am sosit ieri după masă. În țară plouă. Plouă de la Maramureș până jos. La Teleorman. De la Vaslui până la Timiș. Plouă. Dar în țară plouă, e miros de primăvară. Pentru că ploaia vrea să crească florile. Când vă întoarceți, să vă întâlni. Vă aduc salutări sfinte de acasă, de la cei ce se roagă, cei ce vă iubesc, cei ce vă așteaptă. Și cei ce cântă cântarea, odată un film pro nume. Nu-i prea mult. Unde-i numai fericire, nu-i prea mult. Și cu speranța aceasta, alergăm la Evanghelie să mergem, venim și iar mergem. Și într-o zi va veni cea mai surprinzătoare și plăcută zi, când vom fi pentru totdeauna într-o sfântă părtășie. Mulțumesc Domnului pentru voi, prea iubiții mei frați, așa cum sunteți așezați, frate Iorel, frate Binu, frate Nelu, mulțumesc Domnului pentru soțiile voastre, sora Uța, sora Lia, sora Bianca. Mulțumesc Domnului pentru frații slujitori de aici, din biserică, care lucrează, care slujiți. Și mulțumesc Domnului pentru atmosfera aceasta atât de plăcută, cu atâta liniște,
e atâta liniște ca auzi foșnetul parcă harul cum trece prin inimile noastre a fiecare. Mulțumesc Domnului că avem acest cuvânt în față din care am cules proaspete învățături pentru mine azi. Sigur, s-a început cu bucurie, s-a încheiat cu capcană. Așa am fost duși de către Duhul Domnului, minunat! Încerc să mai adun ceva, apoi corul va cânta, va urma să trecem actul ordinării, și apoi vom pleca cu acel bus. Doamne, ce bine este aici! Ce să vă mai spun din textul acesta, a doua epistolă a Sfântului Apostol Pavel către Timotei, capitolul 4, teologii spun că e ultima epistolă ce a scris-o Apostolul Pavel. Și am câteva lucruri care mă surprind. Prima. Și totuși, de ce ultima epistolă a fost scrisă unei persoane, nu unei biserici? Să fie neglijat Biserica Apostolului Pavel. El care spunea despre biserică, biserica este stâlpul și temelia adevărului în lume. De ce o fi scris? Nu unei biserici. El, bătrânul Pavel, și mesajul care îl voi avea astăzi, îl numesc către voi, mai lucrători. Apostolul Pavel, el cel mai în vârstă către tânărul slujitor, să deschide epistola aceasta ca un album. Spune Timotei, aș vrea să mă cunoști și din scris, dar și din pildă. Aș vrea să mă cunoști cum nu m-am deschis altă dată. Și-ți scriu aceasta, Timotei, pentru că dacă tu vei fi un lider sănătos, vei avea o biserică sănătoasă. Vreau să-ți spun, Timotei, pe lângă altele multe care sunt scrise aici, următoarele. Timotei, vreau să știi cum sunt eu. 2. Timotei, vreau să știi cum sunt alții. Și Timotei, vreau să știi cum e Dumnezeu. Parte din ele au fost puse de prea iubiții frați, doar le așezăm din nou aici, în mănunchiul acesta. Timotei, vreau să știi cum sunt eu. Că trebuie să știi, ca lider, ca slujitor. Și trebuie să știi că atunci când vei ajunge în momente, cum se spunea, asemănătoare, să știi cum să le gestionezi. Dar nu numai pentru asta, să se poată citi și astăzi. Și să culegem învățătură, să știm cum să gestionăm. Știi cum sunt Timotei? Eu, trei adevăruri la fiecare bine. Sunt singur, 1. 2. Sunt cu nevoi personale. Și 3. Sunt cu nevoi spirituale. Îndrăznesc să-ți spun realitatea aceasta, Timotei. Sunt singur. Și singurătatea, cum se spunea, e riscantă. Însă știi cum, în singurătate, pe lângă alte greșeli care le pot face, Timotei, poți exagera. Auzi,
Știți cum spune Apostolul Pavel? Nimeni nu mai este cu mine. Știți ce a fost aceasta? Exagerare. Când își dă seama, stai, Luca-i cu mine. Cu mine e Luca. Dar când suntem singuri, atât suntem de triști, că putem exagera. Ca Ilie, se amintea despre el, un împărat, capitolul 19, ce faci tu aici, Ilie? Ce fac? Sunt singur. Ilie, Ilie, știți câți bărbați sunt care nu și-au plecat genunchi? E exagerat, nu ești singur. 7.000 de bărbați. Cât de sigur? Timotei, poți exagera. Păstrează-ți echilibru spiritual. 2. Timotei, am nevoie de manta, am nevoi personale, fizice. Dacă altădată n-aș fi spus Timotei, acum îți spun, uite-te că am nevoie de manta. Sunt om. Mă îmbrac, mi-e frică de fric. Am nevoie de ajutorul tău. Ce bine să ai o biserică, să aibă ochii deschiși și să vadă și nevoi de felul acesta. Timotei, am nevoi spirituale. Dacă vei veni, adă-mi cărțile. Dar ce să faci tu cu cărțile, că ai spus cu câteva versete înainte, clipa plecării este aproape. Timotei, adă-mi cărțile, că eu n-am nevoie de carte numai ca să predic la alții. Eu am nevoie de carte să îmi hrănesc sufletul. Matei, capitolul 4, versetul 4, că omul nu se satură numai cu pâine, ci se satură cu acel cuvânt care vine de la Dumnezeu. Timotei, vreau să știi cum sunt eu. Singur, cu nevoi fizice, cu nevoi spirituale. Dacă vei ajunge în astfel de situații, sau dacă lucrătorii continuare vor citi aceste rânduri pe parcursul timpului și în 2016, să știe că și începătorii au trecut în astfel de momente. 2 Timotei, aș vrea să știi cum sunt alții și mă uit aici în cuvântul citit. Timotei, alții sunt lângă mine. Luca este lângă mine. Învață atunci când cineva riscă, rămâne lângă tine, cum a rămas Luca, apreciază. Timotei, spune-o mulțumesc celor care rămân lângă tine. Uite, Luca a stat lângă mine. Apreciază-i pe aceștia. Nu trece pe lângă ei, fără să le spui, când mi-a fost greu, ai acceptat să rămâi lângă mine. Mulțumesc Domnului Biserica ce o slujesc în Cluj. M-am mai amintit. Este un grup de peste 20 surori în vârstă, peste 70 de ani văduve. Surorile acestea, când mă văd trist că am fost în ziua aceea, când cobor de la avon, parte din ele vin în jurul meu și spun, frate Sandu, m-am văzut trist astăzi. Ce probleme sunt? Vrem să vă ajutăm. Vrem să vă susținem. Vrem să facem tot ce se poate pentru ca să luăm din povoară. Rămânem lângă frați cu tot ce avem. Ce bine îmi cade când văd oameni care sunt atenți și la trăsăturile feței și spun, rămânem lângă slujitori. Dumnezeu se binecuvinteze Biserica Muntele Sionului. Cu astfel de atitudini. Cum sunt alții? Unii te surprind, plăcut te surprind, ca Luca. Alții? Vreau să știi, Timotei, că te pot dezamăgi, ca Dima. Și se poate întâmpla unii să plece. Și între părtășia cu Apostolul Pavel și plecarea, să aleagă plecarea.
Dar mă uit aici, așa de frumos spune, caută Divinul Cuvânt la mine, că știma din dragoste pentru lumea de acum m-a părăsit și a plecat din Tesalonic. Punct. Timotei, mă doare plecarea lui Dima, dar Timotei nu închide ușa. Timotei, lasă ușa deschisă. N-a spus mai mult, Apostolul Pavel. Lasă ușa deschisă, că se poate pe Dima într-o zi să-l cerceteze Dumnezeu undeva. Să găsească ușa deschisă. Mă uit la cea mai vinovată biserică din Apocalipsa, capitolul 2 și 3. Cea mai vinovată este biserica din Laodicea. Nicăieri n-a fost la deschiderea unei biserici. Și să se spună, numele bisericii este Laodicea. Și m-a surprins când am citit că dacă la cele 6 biserici spunea 3 versete, 4 versete, la biserica aceasta îi spune 9 versete, 3 de mustrare și 6 de ridicare, la cea mai vinovată biserică, ba, se încheie în felul următor. Iată, la biserica din Laodicea, versetul acesta atât de folosit. Iată, eu stau la ușă și bat. Voi ați închis ușa, biserica din Laodicea, dar eu vin din nou la ușa bisericii din Laodicea și bat. Și dacă din Laodicea aude cineva și deschide, voi intra la el. Voi cina cu el și el cu mine. Timotei, nu închide ușa. Nu pune lacăt pentru cei ce au plecat, spunând s-a terminat cu ei pentru totdeauna. Nu știi până unde poate ajunge brațul Domnului în adâncul unei gropi. Cam Psalmul 40, îmi pusese în nădejdea Domnul și El s-a plecat spre mine, mi-a ascultat strigăte de masios din groapa pieirii, din fundul mocirului, mi-a pus picioarele pe stâncă și mi-a întărit pașii. Se poate întâmpla minunea aceasta. Nu trebuie să știi cum sunt alții. Unii te surprind plăcut, apreciază-i, alții te dezamăgesc. Nu închide ușa după ei. Lasă ușa deschisă, căci Domnul închide și Domnul deschide. 3 Timotei, vreau să-ți spun încă, să știi cum sunt alții. Și mă uit, scrie în felul următor. Versetul 11, numai Luca este cu mine, ia pe Marcu și adu-l cu tine, că cine este de folos pentru slujbă. 3 Timotei. La adevărul al doilea, cum sunt alții. Timotei, se poate întâmpla eu să fi greșit. Mi-a trebuit să treacă ani, poate să îmbătrânesc. Să recunosc eu că și eu am greșit. În Faptele Apostolilor, capitolul 15, se încheie în felul următor. Apostolul Pavel nu a vrut să ia pe Marcu cu el, pentru că Marcu n-a mers în Pamfilia. Și așa s-a supărat Apostolul Pavel pe Barnaba, că Barnaba insista să ia, încât s-au despărțit și nu că au plecat în biserici diferite. Au plecat în țări diferite. Barnaba s-a dus în Cipru, Pavel s-a dus în Siria, scrie, în țări diferite. Și a trebuit să treacă ani, să-și dea seama Apostolul Pavel, cred că am fost grăbit. Cred că am vrut să plătesc cu aceeași monedă. N-a venit cu mine și cu noi în Pamfilia? Nici noi nu luăm. Am vrut să facem schimb la fel. Și am greșit. Timotei, te rog, ia-l pe Marcu și adu-l. Ce n-am putut rezolva altă dată. Vreau să rezolv acum. Poate aveți nevoie de învățătura aceasta. Sunt lucruri care nu le-ați rezolvat. Și vremea să le rezolvăm acum. Domnul să ne ajute. Alții, Timotei, sunt cum se spunea că Alexandru Cădărarul care ne-a făcut numai rău. Și ce frumos spune. Domnul,
Domnul îi va răsplăti. Lăsăm în grija Domnului. Nu procese cu Alexandru Căldăraru, nu altceva. Lăsăm în grija Domnului. Timotei, am vrut să spun cum sunt eu, singur, cu nevoi fizice, cu nevoi spirituale. Am vrut să-ți spun cum sunt alții. Alții te vor surprinde pe cur, alții te vor dezamăgi, alții te vor ajuta să înveți că ai greșit, poate și tu cândva și trebuie să corectezi. Nu e umilință aceasta când trebuie să corectezi unele greșeli? Alții ca Alexandru Căldăraru, lasă-i grija Domnului. Că oamenii aceștia pare că sunt puși numai să facă rău. Și al treilea adevăr, cum este Dumnezeu? Și frații au amintit, Domnul a rămas lângă mine în toate necazurile mele și m-a întărit. Și bine au spus frații, Domnul rămâne lângă slujitorii Lui. Domnul rămâne și lângă uceniții Lui. Evanghelia după Luca, la capitolul 24, doi ucenici au ales să meargă spre Emaus. Erau triști. Erau dezamăgiți. Erau plini de întrebări și gata de faliment. Și pe drum a venit lângă ei un străin. Că Domnul, când ucenicii sunt triști, e nemaipomenit. Și când îi vede că au întrebări și n-au răspunsuri, când cineva zice să mă mai duc cu ei, mă descurajează și pe mine când îi văd cât de confuz sunt. Domnul nu spune așa. Domnul spune, mă duc cu ei așa cum sunt triști. Mă duc cu ei. Pentru că Domnul rămâne lângă ucenicii Lui. Domnul rămâne și lângă cei păcătoși. Ioan capitolul 8. Era mult norod prezent și fariseii cărturari au adus o femeie care a fost prinsă păcătuind. Și au spus, Moise a spus să fie ucisă cu pietre. Și tu ce zici? Și Domnul Iisus a spus, cine n-are păcat să lovească primul? Și de la cel mai în vârstă spune, au început să plece, să plece, să plece și toți au plecat. Știți cine a mai rămas lângă cea vinovată? Știți cine a rămas? Domnul Iisus. Domnul Iisus a rămas și lângă păcătos. A spus, femeie, unde ți împărâși? S-au dus, Doamne. Nici eu nu te osândesc. Du-te, dar să nu mai păcătuiești. Al treilea adevăr, Domnul rămâne lângă slujitorii Lui, Domnul rămâne lângă ucenicii Lui, Domnul rămâne lângă cei păcătoși. Vreți să spunem din toată inima a Domnului să fie slavă. Amin. Ca să ajungem cu voi la ora care sunteți obișnuiți să încheiați când aveți sărbătoare, spunându-vă că se poate întâmpla din biserică să spună frumos au vorbit frații toți, dar mai mult adresat celor trei sau slujitorilor. Au fost adresă și către dumneavoastră. Vreau să închei. E nemaipomenit, dar atât de frumos că textul acesta este adresat unui slujitor mai tânăr. Dar înainte de a spune Harul Domnului să fie cu voi toți, să încheie tot în biserică. Auziți cum se încheie. Caută versetul 21. Devino înainte de iarnă. Eubul și Pudens. Linus, Claudia. Ce este mai departe? Și toți frații. Ce înseamnă asta? Cine erau toți frații? Biserica. Toți frații! Toți frații. Ce fac toți frații? Ce face biserica? Îți trimit sănătate. Auziți cum se încheie de frumos epistola aceasta, tot cu biserica, și spune toți frații îți trimit sănătate. Și observați amănuntul acesta. Nu spune toți frații îți doresc sănătate. A dori una. Toți frații ce fac? Îți trimit sănătate. Cum îmi puteți trimite sănătate? Auziți, toți frații îți trimit sănătate. Toată biserica, Timotei,
Îți trimite sănătate. Cum îmi puteți trimite sănătate? Cum puteți trimite sănătate? Vă spun cum puteți să-mi trimiteți sănătate. Rugându-vă pentru mine și rugându-vă pentru frații slujitori. Când auzi că se roagă biserica pentru mine, pentru familia mea, pentru problemele mele. Știți ce este aceasta? Sănătate. Și Domnul ascultă biserica. Domnul ascultă biserica. Domnul ascultă biserica. Faptele Apostolilor, capitolul 12, o biserică cu minusuri și cu plusuri, ca toate bisericile, dar și minusurile sunt acolo evidențiate. O biserică ce se ruga și nici nu credea. Doamne, izbăvește-l pe Petru! Și când a venit Roda și a spus, Petru e la ușă. Cum să fie la ușă? Nu știți ce cuvinte au folosit. Nici nu vreau să le amintesc. N-am spus cuvintele acestea niciunui copil. Așa cum ei au spus ei, un vocabular destul de ușor. Dar uite că Domnul ascultă rugăciunea bisericii. Slăvit să fie numele Domnului! Rugați-vă pentru frații slujitori, că îmi trimiteți sănătate! Când mâinile lui Moise erau obosite, Exod, capitolul 17, de-o parte Arun, de cealaltă parte Hur, ridicau mâinile obosite în sus. Când îmi ridicați mâinile în sus și îmi vedeți oboseala, îmi trimiteți sănătate. Cum puteți trimite sănătate? Apreciindu-ne. Uneori avem atitudinea aceasta cumva să vină un duh de mândrie. Nu! Nu vine duh de mândrie. Când îi spui fratelui, frate, cum te cheamă? Apreciezi ce părtășie frumoasă a fost duminică. Și când scrieți câte un mesaj, frate, dă-ți că la o parte, rău ai tot ce dat. Știți ce faceți? Demolăviți. Pentru că venim și facem în numele Domnului și ne rugăm și ne pregătim. Și uneori când Domnul închide, e închis. Și Apostolul Pavel, cât a fost el de cu experiență, a spus bisericii din Efes, rugați-vă ca de câte ori când deschid gura să deschidă Dumnezeu ușa de cuvânt. Biserică Mântuitorului. Așa se încheie textul. Trimiteți sănătate. Nu doriți, doar. Trimiteți sănătate fratelui Viorel. Amin. Amin. Trimiteți sănătate fratelui Binu. Amin. Trimiteți sănătate fratelui Nelu. Amin. Amin. Trimiteți sănătate celorlalți frați slujitori cu numele, păstori, prezbite, diaconi, evangheliști. Trimiteți sănătate. Apreciindu-i. Trimiteți sănătate corului. Spunând, mulțumim pentru cântare, veniți la repetiție, trimiteți sănătate orchestrei. Trimiteți sănătate rugându-vă pentru ei. Trimiteți sănătate apreciindu-i. Este tema la care Dumnezeu ne-a adunat în această zi. Pentru tot ce a dăruit. Acum, când încheie mesajul, spunem cu bucurie, slăvit să fie numele Tatălui. Amin. Al Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Și marea putere a Duhului Sfânt. Amin. Amin. Corul va slăvi numele Domnului prin cântare. Urmează să punem întrebările și apoi avem timpul necesar până la ora 1 să putem să